Nu mă ingai. Nu poți să câini, frate. Gata, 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 gata. Gata. Hei. Gata, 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 gata. Gata, gata. Are alfa, uite, are stăpânul alfa, are. Gata, gata, gata. Da, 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 nu că a văzut, da. M-a speriat ăla, că... Gata, gata. Hei. Îi pula Sani? Da? Frumos, Sani. Hai. Nu m-a spărit de ce acolo, de ești nebun la gata. Ui, de ești nebun. Hai, gata. Îți aschi? Da, uite și fain de așa. Man, ui, ce m-a spărit pe mine. N-are un de vânzare să vă spun de aici. Asta, să fiți. Aveți, pizza. Hai să pălit asta. Să băieți. Hai ca să nu te muști de zi. Nu mă crezi. Da, da. Miroasă. Hai ca să luăm un Facebook. Hai, ia. Gata, gata. Gata, gata. Gata, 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 gata. Da, băieți, stai acolo. Stai, nu mai vine că trebuie să mai vine. Cât are eu? Băi, ce m-a speriat, dar am să-l bată la speriat. Eu... Mai am baterie mult. Și cât trebuie să mergi? Mă, o oră jumătate pe aici? Nu, de chiar n-ai ștită e până. Băi, mi-am uitat. Hai, de acum să vezi. Asta chiar că e șmecher aici. Trățele cu uite-le că mergi. Dar vreau să vezi mașina de aici. No. Hă? O să mergi încolo. Dacă vii din față, nu, din zăpadă ea. Vrei să ne înjuri ca atâta că dă-i înapoi. Dă înapoi. Haide, fă ceva, ui! Trag din popul drăcoase. Da, unii dracu, să-i dau dacă era zăpadă ca aici, unii zi da. Da, ui, da! Ești ca o șiucuri, n-am avut la noi. Da, dacă zic o parte pe care aici. Zic că dă-i înapoi. Tu ai ce fac.
Uite, aici nu mai vede urmea. Nu nimic. Ei, acolo erau cu draci urmicele. Am văzut și traseul și dracu. Hai că n-am văzut urmicele de gheară de urs. E gata. Oh, Nu trebuie să fie doi care mâncau slănină cu ciuperci. Da, erau doi acolo, făceau focul. Și dragi, s-au dus, s-au făcut foc și au plecat în pădure. Văd că până se stânge lemnicele, până se aprinde lemnicele. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. Ce ții? E ușor măcar, ușor, ușor. Ușor că-s mulți aici. Acolo în cușca aceea, vezi? Mamă, dar ciță. Băieții, băieții, hai băieții, hai. Băieții, băieții. Băieții, hai băieții, băieții, băieții. Gata băieții, gata, gata, am plecat. Am plecat băieții. Mamă, cum e acum. Gata băieți, gata. Gata băieți, gata. Gata băieți, gata, gata, gata. Ușor băieți, băieți, ușor. Ușor băieți, ușor, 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 ușor băieți. Ușor băieți, ușor, ușor. Ușor băieții. Ușor băieți, ușor. Ușor băieți, că e greu aici. Nu mă luat pe acolo, uite trebuie să văd. Aici e traseu. Aici e traseu. L-a făcut, vezi? Uite, numai din țăruș. Asta e casa, e pensiune. Nu crezi că e pensiune mică, pe acolo. Dar, o drumă, da? Trebuie, nu vezi. Tot ce șmecher aici. Nu mai pensionez.
Copacii ăștia au lăsat așa ca să învii alții, știi? Mai sunt știri, nu știu, nu mergem, dracu. Hai să nu mai ajungem la piatra. N-am mai ajuns să sunt... Am colindat azi de mă doare toate oasele. Cam atât pe astăzi, da? Stați să vedeți dacă pe fază, apăsați butonul de like și subscribe. Am murdărit mașina. Vezi, eu chiar tragi? Dar unde întorci tu, Ioan? Întorci la podul ăla sus acolo? Da? Te duci și te întorci la podul ăla acolo sus. Ha, te întorci la pod sus. Te duci sus și te întorci acolo la pod, da.